Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Din ce în ce mai mulți grădinari folosesc resturi din bucătărie în grădinile lor. Și cu siguranță acest lucru este foarte bun, pentru că aceste resturi nu mai ajung la gunoi, ci în grădinile noastre și ajută solul nostru să devină mai bogat, mai fertil și mai sănătos. Iar plantele noastre ne mulțumesc cu recolte bogate. Și astăzi vom vorbi despre folosirea resturilor din bucătărie de origine animală, și anume despre folosirea cojilor de ouă în grădinile noastre. Din ce în ce mai mulți grădinari mă întreabă cum să le folosească în grădină, în așa fel încât să obțină doar avantaje. Ca o introducere pot să spun că folosirea cojilor de ouă în grădină, în funcție de cum le folosim, poate să ne aducă avantaje, poate să nu ne aducă absolut nimic, nici avantaje, nici dezavantaje, sau pot să dăuneze solului nostru într-o oarecare măsură dacă ele nu sunt folosite corect. Așadar, astăzi vom vorbi despre toate aceste lucruri. Între timp, abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar noi începem. Ce sunt aceste coji de ouă? Cojile de ouă care cântăresc în jur de 5-6 grame, sunt foarte bogate în anumite elemente care sunt atât de importante pentru plantele noastre. Printre aceste elemente, primul loc îl ocupă calciu. Pe urmă, vorbim de carbon, azot, fosfor, potasiu, magneziu, sulf, cupru, fier, mangan, zinc, bor, molibden și altele. Ce sunt microelemente? Microelemente sunt acele elemente de care plantele noastre au nevoie în cantități foarte mici, adică microelemente. Macroelemente sunt azot, fosfor și potasiu, adică de aceste elemente plantele noastre au nevoie cel mai mult, iar microelemente sunt acele elemente de care plantele noastre au nevoie de mai puțin, însă și lipsa acestora, carența acestora de foarte multe ori influențează negativ creșterea plantelor noastre. Și 93, 95 sau chiar poate 96% din conținutul acestor coji de ouă îl ocupă calciu. Calciu este acel element care intră în compoziția acestor coji de ouă cel mai mult. Și în rest, celelalte elemente sunt în proporții foarte, foarte mici. Și iată că întrebarea, dacă cojile de ouă pot fi considerate sau nu îngrășăminte naturale. Răspunsul este da. Cojile de ouă pot fi considerate ca și îngrășământ natural. Însă trebuie să știm cum să le folosim. A doua întrebare. Oare putem folosi cojile de ouă pentru neutralizarea solurilor acide? Răspunsul este da. Dar iarăși trebuie să știm cum să le folosim în așa fel încât efectul să aibă loc. Cum putem folosi cojile de ouă pentru neutralizarea solurilor acide? Având în vedere că carbonatul de calciu ocupă cel mai mare loc din compoziția acestor coji, iar carbonatul de calciu știm că are o reacție alcalină, atunci cojile de ouă pot să ne ajute să neutralizăm solurile acide. Dar iată care este secretul. Dacă vom folosi cojile noastre în această stare, adică aceste jumătăți de coji pe care le obținem în urma folosirii ouălor în bucătărie, atunci, dacă le îngropăm în această stare, să știți că nu va fi niciun efect. Cojile de ouă se descompun extrem de greu, mai ales dacă ele sunt întregi, și atunci ele pur și simplu vor sta în pământul nostru ani de zile fără să facă niciun efect. Sau dacă pur și simplu le mărunțim manual, așa, de asemenea, nu va fi niciun efect. Care este secretul? Cum trebuie să le folosim pentru ca ele să ne ajute să neutralizăm solul nostru dacă acesta este acid? Le măcinăm, aceste coji trebuie măcinate de exemplu, cu ajutorul unei râșnițe de cafea, sau dacă aveți un robot de bucătărie care poate măcina foarte mărunt, și atunci, obținând acest praf, și anume cojile de ouă sub formă de praf,
pot să ne ajute să neutralizăm un sol neutru. Dar și aici un minus. Pentru că dacă, de exemplu, aveți un sol slab acid și doriți să-l aduceți la neutru, atunci ar fi de ajuns să folosiți 100 de grame de coji măcinate per metru pătrat. Ce înseamnă 100 de grame? Ne aducem aminte cât cântărește o coajă de ouă. O coajă de ouă cântărește între 5 și 6 grame. Pentru 100 de grame vom avea nevoie în jur de 20 de coji de ouă per metru pătrat. Asta înseamnă, dacă dumneavoastră doriți să neutralizați solul dintr-o grădină medie, de exemplu aveți 500 de metri pătrați, atunci înmulțiți această cantitate cu 5 și atunci veți vedea exact de câte coși de ouă veți avea dumneavoastră ca să neutralizați solul dacă acesta este slab acid, iar dumneavoastră aveți nevoie de un sol neutru. Dacă dumneavoastră aveți un sol acid sau foarte acid, să știți că folosirea cojilor de ouă pentru neutralizarea solului este o procedură destul de complicată. Pentru că asta înseamnă că ar trebui să adunați coji de la mii de ouă. Dacă aveți o familie mare și la dumneavoastră în familie se consumă multe ouă, cu siguranță puteți să adunați această cantitate într-o iarnă, de exemplu, și primăvară să aplicați cojile măcinate. Încă o dată, atenție, ele trebuie să fie măcinate. Și atunci această procedură trebuie efectuată în fiecare an, pentru că solul va tinde mereu spre acel pH care îi este natural. Adică dacă pH-ul solului dumneavoastră în mod normal este în jur de 6 sau în jur de 5, acesta întotdeauna va tinde către această valoare, indiferent de acțiunile dumneavoastră. De aceea, dacă aveți probleme cu un sol acid, trebuie să efectuați aceste proceduri în fiecare an. Dar să nu uitați, dacă nu aveți atâtea coși de ouă pentru folosirea acestora pentru neutralizarea solurilor acide, nu uitați că avem la îndemână dolomită sau avem și cenușă, care de asemenea sunt folosite pentru neutralizarea solurilor acide și sunt la fel de efective ca și cojile de ouă. Nu trebuie să uităm de acest lucru, pentru că putem avea la îndemână câteva soluții diferite și atunci ne orientăm către acea soluție care este cea mai bună pentru noi, pentru condițiile noastre. Întrebarea numărul 3. Oare putem folosi coji de ouă la compost? Răspunsul este: putem să le folosim, însă cojile de ouă se vor descompune foarte greu și atunci ele nu vor îmbogăți solul nostru cu acele microelemente pe care le conțin aceste coji, pentru că pur și simplu ele nu vor avea timp să se descompună ca aceste micro și macroelemente să se elibereze din ele. Dar, în schimb, dacă, de exemplu, folosim la compost coji de ouă mărunțite manual, și acestea vor începe încet să se descompună și atunci când vom folosi compostul nostru, ele cu siguranță se vor păstra acolo în compost și introducându-se în sol, ele pot să afâneze solul nostru. Cu siguranță aici iarăși depinde și de cantitățile de aceste coji pe care le-am folosit. Dacă am pus 2-3 coji de ouă, cu siguranță ele nu prea vor avea niciun efect. Însă dacă am folosit mai multe coji de ouă mărunțite și le-am introdus în compost, atunci ele ne vor afâna solul. În schimb, ce putem face cu cojile noastre de ouă, ca acestea să se poată folosi la compost cu un mare avantaj? Putem de asemenea să le măcinăm, la fel ca și pentru atunci când a fost vorba despre neutralizarea solului acid, le măcinăm și le folosim la compost. În cazul acesta, aceste coji măcinate vor atrage râme, pentru că râmele le vor folosi în hrana lor, pentru că de regulă râmelor le place, de exemplu, nisipul îl folosesc ca să ajute la descompunerea acestor resturi vegetale cu care se ocupă râmele noastre în mod normal. Și atunci ele vor simți acest miros de coși de ouă și vor veni și o să le mănânce și în cazul acesta veți avea multe râme în compost. Întrebarea numărul 4. Oare putem să folosim coși de ouă pentru
împotriva limaxilor. Se spune că dacă vom presăra coși de ouă mărunțite, nu sub forma de praf, ci doar mărunțite manual, atunci limaxii nu vor veni la plantele noastre ca să le atace, pentru că așa se spune că limaxii se vor tăia în aceste coji și pur și simplu vor muri. Adevărul este că cu limaxii nu se va întâmpla absolut nimic, chiar dacă ei vor trece peste aceste coji mărunțite, limaxii nu se taie în aceste coji și nu se întâmplă nimic cu aceștia. Ei trăiesc așa cum au trăit și înainte, să folosiți aceste coji de ouă. Da, poate la cineva funcționează sau a fost o coincidență că ele au funcționat împotriva limaxilor sau s-a mai întâmplat altceva, a mai fost o situație care a influențat prezența limaxilor în grădina dumneavoastră, însă, așa cum conform studiilor efectuate de oameni de știință, aceste coși de ouă nu funcționează împotriva limaxilor. Pentru liniștea dumneavoastră puteți să le folosiți. Și chiar vă rog să scrieți în comentarii dacă ați folosit coși de ouă împotriva limaxilor și v-ați protejat plantele, atenție, 100% împotriva acestora. Vă aștept în comentarii să vedem câte persoane le-au folosit și la câte persoane această metodă a funcționat. Întrebarea numărul 5. Oare prin aceste coji nu ni se poate transmite salmonella? Pentru că știm foarte bine că se întâmplă acest lucru și există acest pericol. În primul rând, atunci când ne gândim la salmonella, aceasta se poate transmite, ni se poate transmite atunci când lucrăm cu aceste ouă în bucătărie. Da? Când am luat un ou și l-am spart, de exemplu, să îl prăjim sau am pus mâna pe acesta, în acel moment salmonella se poate transmite către noi. Dar dacă noi suntem bine și nu ni s-a întâmplat nimic, și atunci putem să folosim aceste ouă liniștiți în grădinile noastre. Mai mult de atât, chiar dacă ar fi prezentă salmonella pe coji de ouă, atunci ea, ajungând în sol, ea va fi neutralizată și eliminată de microorganismele din sol. Asta 1 la mână și 2 la mână, mediul din sol nu este potrivit pentru viața salmonelei. Tocmai de aceea nu trebuie să vă faceți griji în această privință. Întrebarea numărul 6. Cum putem folosi cojile de ouă ca acestea să fie sursă de calciu accesibil plantelor noastre? Și cu siguranță mulți grădinari greșesc atunci când folosesc cojile de ouă pur și simplu mărunțite manual și împrăștiate pe pământ sau încorporate cumva în sol sau îngropate în gropile de plantare la roșii, la ardei, la vinete și la alte plante, considerând că așa plantele lor vor fi asigurate cu cantitatea necesară de calciu. Însă acest lucru este greșit, pentru că dacă vom mărunți cojile noastre de ouă în mod manual, așa, calciul nu se va elibera din aceste coji, el va rămâne în acea coajă și va sta în pământ mulți ani, mult și bine, cum se spune, pentru că în așa fel cojile de ouă nu se vor descompune și calciul nu se va elibera. Am mai vorbit și în alte video ce înseamnă micro- și macroelemente accesibile plantelor și micro- și macroelemente inaccesibile plantelor, pentru că de foarte multe ori și în solul nostru pot exista anumite micro- sau macroelemente în stare legată, așa să le spunem, și în cazul acesta pur și simplu planta nu are acces la aceste micro- și macroelemente care sunt legate. Și iată care este ideea, că noi trebuie să folosim acele micro- și macroelemente care sunt deja accesibile plantelor noastre. Și acest lucru putem să facem și noi cu cojile noastre de ouă. Iarăși vom avea nevoie de cojile noastre de ouă făcute pudră și atunci putem lua un borcan mare în care pur și simplu le punem și pe urmă turnăm oțet peste această pudră și turnăm oțetul încet, încet, pentru că se va face reacție, pentru că cojile de ouă au o reacție alcalină, iar oțetul are o reacție acidă și
împreună vor face o reacție destul de puternică, de aceea luați un borcan cât mai mare și puneți câte puțin. Nu-l umpleți nici cu cojile de ou, nici cu oțet dintr-o dată, pentru că spuma va ieși afară. Și adăugați câte puțin, când observați că deja nu mai iese spumă. Și atunci lăsați-le acolo în pace. Între timp puteți să mai adunați alte coși de ouă și tot așa veți pregăti soluția dumneavoastră. Pe urmă, pur și simplu, luați un alt vas în care veți păstra acest oțet după ce acesta a intrat în reacție cu cojile de ouă și țineți într-un vas din sticlă. Iar peste acele coji vechi adăugați coji noi și din nou turnați oțet peste și tot așa veți obține acest acetat de calciu din care calciul va fi accesibil plantelor noastre și veți putea folosi în funcție de problemă, pentru că așa veți putea folosi, de exemplu, atunci când roșiile încep să se lege, atunci puteți folosi odată la 10-14 zile, la 10 litri de apă adăugați un pahar de această soluție și turnați la rădăcina roșiilor câte jumătate sau maxim 1 litru. Dacă problema deja a apărut, atunci va trebui să folosiți 1 litru per plantă de soluție, așa cum am spus mai devreme. Luăm 1 litru de soluție, luăm 10 litri de apă, amestecăm și cu această soluție de lucru folosim câte 1 litru per plantă. Și în așa fel, roșiile noastre sau ardei sau vinetele sau alte plante, indiferent, această soluție se poate folosi absolut la toate culturile, pentru că toate culturile noastre au nevoie de calciu. Și în așa fel, nu vom avea probleme cu carențe de calciu la culturile noastre. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că am răspuns la toate întrebările dumneavoastră. Dacă mai aveți întrebări legate de acest subiect, cu siguranță vă aștept în comentarii. Nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, abonați-vă, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Iar eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!